Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod. Eu sunt singur acasă. Astăzi o să facem un nou Q&A, deci haideți să începem. Cu ce echipă ții la fotbal? Pentru Q&A, păi eu țin cu două echipe, Steaua și Chindia. Ești minunat! Ce fel de muzică îți place? Păi mie mai îmi place dance și dubstep-ul. Îmi place tot ce faci. Mulțumesc. Îți place Pro FM? Da. De ce să nu-mi placă? Citești jurnalul unei puști? Da, eu sunt la al 11-lea volum. Jurnalul unei puști, dublu sau nimic. Mai faci vloguri? Mai faci piese de muzică? Nu! Faci videoclipul MTV Base România Continuity 11 mai 2016 fanmade? Da! Îmi place foarte mult de tine. Mulțumesc! Tu cu ce echipă ții la campionatul mondial? Eu țineam cu Portugalia, după aceea țineam cu Argentina. Îmi pare rău că n-am răspuns la o întrebare, doar am uitat să răspund la ea. Ce te-a făcut să te apuci pe YouTube? Păi nu m-a făcut ceva anume să mă apuc, doar voiam și eu. Ce telefon ai? Eu am un iPhone 12 mini, alb, 64 de GB. Ajutor! De ce ajutor? Ce? Cu ce vrei să te ajut? Respect maxim. Mulțumesc! Care este cartea ta preferată? Jurnalul unei puști. Ce-ți place cel mai mult să faci? Păi mie îmi place să editez și să filmez și să postez pentru voi. Ce nu-ți place să faci? Nu prea am nimic de spus aici. Favorite desene animate? SpongeBob, Loud House, Casa Grande. Favorite canale generaliste și muzică? Îmi plac toate canalele generaliste! Asta a fost Q&A-ul de azi. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, să dați share prietenilor voștri să vadă și acest videoclip. Și dacă nu ați făcut-o, să vă abonați. Mai ne trebuie 10 abonați și facem 200, deci abonați-vă, vă rog! Bine, am fost Felix, mergeți de vizionare, vă pup pe toți, hai, pa!